Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii mai. Acestea se aplică pentru toți cei care au soarele, ascendentul și luna în Fecioară. Să vedem despre ce este vorba, dar înainte de toate, vă mulțumesc tuturor celor care sunteți abonați pentru mesaje, sprijin și suport, iar celor care sunteți aici pentru prima dată, vă urez bine ați venit. Vă invit să vă abonați și să apăsați butonul de like dacă considerați că mesajele pe care le auziți vă sunt utile. Încep în prima parte cu tranzitele astrologice, urmând ca ulterior să vedem care este energia în cărțile oracol și de tarot. În primul rând, pe 2 mai, Pluto, planeta care ne vorbește despre putere, despre transformare, își începe perioada de retrogradare prin Vărsător, mai exact la voi în casa a 6-a a rutinei. Acest sector din viața voastră vizează echilibrul dintre locul de muncă și viața personală. Mediul de la locul de muncă, sănătatea la nivel emoțional, psihic, fizic, mentorii voștri, animalele de companie și rutina. Ce faceți voi în fiecare zi? Ce activități și ce oameni sunt în viața voastră în fiecare zi? Pluto fiind arhetipul care ne vorbește despre putere, obsesii, despre atașamente, vine cu o energie pe care noi nu o putem controla. Iar Vărsătorul este unicitatea, egalitatea, fraternitatea. Nu poate fi conținut în niciun fel de tipar. Astfel că aici pentru voi în această perioadă de retrogradare se oferă o șansă de reevaluare a gândurilor, a modalității voastre de a fi, identificarea în rutina voastră a tiparelor care vă duc către atașamente, a atașamentelor și obiceiurilor nesănătoase sau a lucrurilor pe care le faceți inconștient, care vă sabotează cumva bunul mers al lucrurilor. Vă ajută această retrogradare să corectați ceea ce nu funcționează. Pentru unii dintre voi poate fi acum o idee despre schimbarea locului de muncă pentru că vă este poate greu să urmați anumite reguli și tocmai pentru că Vărsătorul este unic, s-ar putea ca această energie să vă dea puțin peste cap. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie acum în discuție nevoia voastră de unicitate. Ideea de a vă exprima liber, de a vă pune amprenta asupra unor lucruri și să vă regăsiți cumva constrânși de mediul social și de lumea în care trăim, în modalitatea prin care voi vă desfășurați activitatea sau rutina. Însă Pluto vă ajută să vă eliberați, să lăsați lucrurile să fie, pentru că într-o oarecare măsură vine cu schimbare aici, vine cu reformă la nivel de rutină. Pentru alții dintre voi poate fi vorba despre gânduri, obsesii, atașamente, lucruri la care țineți, de care nu sunteți conștienți, pe care le puteți somatiza în corpul fizic. Noi ne îmbolnăvim prin emoție din suflet. Gândurile noastre ne îmbolnăvesc, mai ales dacă au atașată emoție acolo și puteți să vă aduceți vindecare, puteți identifica cauzele pentru a repara efectele. Poate fi revenirea la ceva ce făceați anterior, poate fi gândul la noua voastră direcție în viață. Pe parcursul acestei luni, Venus se regăsește în Taur, în domiciliu, în casa voastră a noua. Acest lucru are legătură cu banii, simplitatea, confortul, starea de echilibru și starea de bine. Această casă a noua vorbește despre credințe, despre valori, despre planul internațional, străinătate, legislație, legi, planul juridic, despre studii aprofundate, despre cunoașterea lumii în care trăim. Ne ajută să ne întoarcem la simplitate, să facem lucrurile mai simplu pentru a ne simți bine. Ne lasă să respirăm, să fim într-o zonă de confort. Cumva vine abundența la voi prin acest plan internațional sau poate prin studii în străinătate sau poate prin conexiunea cu oameni care nu sunt de aceeași naționalitate cu voi. Tot aici pe 8 mai vom avea parte de luna nouă din Taur, tot în casa voastră a noua. O lună nouă înseamnă noi intenții, noi angajamente, noi direcții, iar aceasta este prima cheie de activare a conjuncției dintre Uranus și Jupiter despre care am discutat luna trecută. Ceva aici apare, este loc de inovație, o scânteie, o idee care acum poate fi pusă în practică. Arhetipul Taurului este pragmatic și realist. Încet și sigur câștigi lupta. Planuri pe termen lung și foarte lung. Planuri care vorbesc despre stabilitate, trai
și supraviețuire, de ce nu? Se pot crea situații care să vă șocheze, să vă uimească, tot soiul de surprize, dar care sunt înspre binele vostru cel mai înalt. Tot aici, pe 15 mai, intră și Mercur și se alătură prietenilor deja existenți, respectiv Soarele care este în Taur, Venus, Uranus și Jupiter. Vom avea foarte multă influență în Taur, cel puțin până pe 20 mai. Această casă a credințelor voastre proprii, a modalității în care voi vedeți lumea, a înțelepciunii, este activată și pentru voi de mare folos. Planuri de relocare, conectarea cu cineva din străinătate, cum să fac bani prin străinătate sau să mă întorc în țara natală, sunt schimbări majore care se vor petrece aici sau care se activează acum. Mercur gândește simplu și realist. Să ne facem planurile concret, nu visând la lucruri care nu se pot realiza. Apoi energia se schimbă începând cu 20 mai, când intrăm pe sezonul Gemenilor. Soarele intră în Gemeni, urmat de Venus pe 23 mai și, nu în ultimul rând, de Jupiter pe 26 mai, care va rămâne aici pentru un an de zile, în casa voastră a 10-a. Acest sector din viața voastră vorbește despre profesie, carieră, despre autorități, fie voi în viața cuiva, fie o autoritate în viața voastră, nume, renume, faimă, prestigiu, chemarea sufletului, planul acesta în care suntem foarte vizibili. Gemenii sunt arhetipul comunicării, al intelectului, al cercetării. Așa că s-ar putea în această lună să fiți foarte ocupați la nivel profesional sau să aveți tot soiul de gânduri și discuții despre profesie, despre reconversie, despre cum să faceți să avansați, să progresați. Jupiter este o energie benefică care extinde, care vă ajută să evoluați. Desigur, lucrează cu materialul clientului. Cu cât este vibrația mai înaltă, cu atât mai prosperi vă puteți simți. Venus ajută și ea și aduce magnetism, aduce abundență, atrage discuții, planuri, colectiv. Îmi fac acum planuri de viitor, îmi pun acum bazele unei noi profesii, încep partea de marketing, încep partea aceasta de publicitate. Pot negocia contracte noi, îmi pot găsi un nou loc de muncă mai bine plătit. Pe 23 mai avem parte de luna plină de Însăgetător pentru voi în casa a 4-a, spațiul locativ, casa mea, casa părintească, părinții mei, trecutul, rădăcinile mele. Săgetătorul este semnul care ne vorbește despre expansiune și despre a vedea imaginea de ansamblu. Luna plină aduce finalitate, trage o concluzie. În sfârșit acum știu unde stau, unde locuiesc sau m-am convins. Dacă sunt în țara potrivită, dacă sunt la locul de muncă potrivit, dacă îmi pot lua o casă, dacă o pot vinde pe aceasta. Este ca și când vă lămuriți înspre sfârșitul lunii ce aveți de făcut de acum înainte. Poate fi vorba despre un nou loc de muncă pentru care acum trebuie să vă mutați. Sau puteți începe să lucrați de acasă, prin intermediul acesta online, pentru că planetele vă asigură un spațiu confortabil să faceți acest lucru. Există potențial major. Și nu în ultimul rând, se mai petrece în această lună un eveniment foarte important. Marte se regăsește în Berbec. În această lună renaște, așa se numește în astrologie și în literatura de specialitate, în casa voastră a 8-a. În ultimele 6-7 luni, Marte nu a fost vizibil pe bolta cerească. Așadar, renașterea războinicului, acțiune, determinare și voință în casa a 8-a, care vorbește despre siguranță, despre frici, despre subconștient, despre resurse împărtășite, datorii, despre taxe, impozite și așa mai departe. În acest context, Marte acum vă dă oportunitatea să vă puneți în practică planurile. Cu puțin curaj, puțină voință și puțină determinare puteți să vă transformați viața, să aveți energie să vă transformați viața, să achitați niște datorii, să vă învingeți fricile, să le luați la braț și să nu vă mai fie teamă de nimeni și de nimic. Este o lună foarte bună pentru voi, prin care ce credeți, ce simțiți, prin conștient, prin inconștient, puteți manifesta cu ușurință. Să vedem ce ne spune acum și energia cărților Oracol. Foc. Acțiune, casa 8-a. În sfârșit găsesc o cale prin care să mă bucur de lucrurile care vin către mine, să-mi înving fricile, să trec peste niște blocaje. Să fac bani prin colaborările cu ceilalți,
poate fi o platformă online prin care să faceți acest lucru sau rețeaua de marketing, network marketing, ceva de genul. Și Capricornul, asumarea responsabilității. Capricornul este un semn cardinal de pământ, acțiune, respect. În sfârșit mă respect suficient de mult pe mine încât să pornesc aceste lucruri pentru că am încredere. Dacă fac totul așa cum trebuie, ca la carte, nu am cum să nu reușesc. Pe de altă parte, este vorba despre autoritate, despre voință. Vrei să evoluezi, vrei să crești, trebuie să acționezi. Așa se manifestă. Gând, intenție, acțiune. Este o lună foarte bună pentru voi pentru că în hartă, casa naturală a Capricornului este casa a 10-a unde voi îl veți avea pentru următorul an pe Jupiter. Jupiter a mai fost aici în această poziție acum 12 ani, în anul 2012. Puteți face o comparație a evenimentelor de atunci cu viața voastră curentă și puteți să vă dați seama ce puteți corecta sau ce beneficii vă poate aduce. Aici avem conversații, dar la nivel telepatic și numărul 29 sau 11, un număr maestru sau colaborări noi. Pot fi parteneriate de tot felul, poate fi o promovare la locul de muncă prin care eu acum să-mi asum responsabilitatea unui nou rol. Poate fi vorba despre conexiunea cu mentalul colectiv, cu câmpul de energie din care voi acum să descărcați lucruri importante, să aveți conștientizări care vă ajută la buna desfășurare a lucrurilor și vieți anterioare. Ce anume nu vă merge în viața aceasta, să identificați cauza, să vedeți de unde ați preluat acest tipar, ce lucruri au rămas nerezolvate pentru că le puteți rezolva începând cu această lună. Jupiter acolo va aduce trezirea. Trezirea faptului că dacă voi vă asumați rolul acesta de salvator al vostru, pentru că nu există alt salvator, și vă vindecați, puteți avea carieră, puteți avea bani, puteți avea relații armonioase. Îmbarcarea. Pornim într-o nouă călătorie care este limpede, este lină și este ușoară. Mă mut, relocare, discuții, avansare, practic, pentru voi aici. O nouă aventură în sensul de... Poate fi teamă de necunoscut, poate fi o senzație de ambiguitate, poate fi ceva care să vă încurce puțin, în sensul că nu este totul chiar predictibil, dar pe de altă parte mișcare, vântul schimbării, foarte multe schimbări care se pot întâmpla. Poate fi, uite, îmbarcarea pe un vas de croazieră sau schimbarea domeniului de activitate pentru foarte mulți dintre voi sau capitanul acestei nave, să fiți voi la cârmă, să dați direcția unei noi vieți. Să vedem, în zona relațiilor, poate fi ceva în domeniul transportului pentru unii dintre voi sau poate fi ceva legat de cariera voastră care se schimbă, reconversie profesională, retragere, antreprenoriat, freelancing, pe cont propriu. În zona relațiilor avem temperanța, înaltul preot și pajul de cupe. În zona planului emoțional avem 3 de bâte, 10 de spade și în zona planului material avem asul de spade și 10 de bâte. După atâta vânt și ploaie, iar se arată soarele. Cam asta este pentru voi luna, una peste alta. În zona aceasta a relațiilor, vorbim despre faptul că prindeți curaj să intrați într-o nouă relație dacă sunteți singuri sau puteți cunoaște pe cineva, dar care nu este neapărat de aceeași naționalitate cu voi sau poate fi vorba despre faptul că are un background diferit, o educație diferită, poate nu vă asemănați, poate nu gândiți întocmai la fel, dar extremele se atrag. Poate fi vorba despre faptul că vă găsiți liniștea. Dacă sunteți singuri, vă găsiți liniștea. Poate și asta să fie o idee, un potențial. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, aici este vorba despre stabilitate. Faceți pace, este o lună liniștită sau este vorba despre o dinamică a relației de familie, de cuplu, a voastră, dar și cu ai voștri copii. Facem ceva pentru copiii noștri. Hai să vedem cum ne înțelegem bine de dragul copiilor noștri. Poate nu aveți neapărat o relație tradițională ca la carte.
Poate fi vorba aici și despre faptul că reapare așa o scânteie între voi. Parcă lucrurile merg din ce în ce mai bine, dar uite că voi s-ar putea să aveți alături pe cineva care este karmic în viața voastră, care este deopotrivă și maestru, este deopotrivă și inamic, să spunem. Este cineva care vă apasă toate rănile pentru ca voi să vă vindecați, vă împinge așa înainte și face parte din evoluția voastră. Pentru cei care sunteți în perioada de separare, există un potențial real să vă împăcați cu cineva. 6 de monede și 2 de bâte. Pentru cei care sunteți singuri, această pace vă poate aduce vouă pe cineva cu care să intrați în rezonanță. Poate fi cineva din trecut cu care lucrurile acum să fie fabuloase. O relație din viețile anterioare care să se reia în această viață și va fi vorba despre cum facem de această dată să funcționăm ca și cuplu. Este aici această idee de Mercur în Taur. Vreau să fac de această dată lucrurile să funcționeze, să le luăm încet, încet și sigur câștigă cursa. Pentru cei care sunteți în relații deja formate, trebuie să vedem cum facem să ne înțelegem. Este o lună în care, dacă se renunță la așteptări, toată lumea înflorește. Este și luna florilor, de altfel. Înflorește relația dacă noi ne găsim drumul, ne găsim propria noastră identitate și nu mai avem așteptări de la celălalt. Pluto acolo în Vărsător ne ajută să eliminăm acest atașament obsesiv și așteptările foarte mari de la alții. Se schimbă ceva la nivel de rutină și vom avea foarte multe lucruri de construit împreună. Pentru alții dintre voi s-ar putea să fie ideea de ok, ne separăm și rămânem poate într-o zonă de foarte buni prieteni. Iar pentru cei care sunteți în perioada de separare, aici se pregătește cumva energia. Este ca și când, în funcție de ceea ce ați făcut voi, de acțiunile voastre, de următorul vostru pas, se poate întâmpla ca cineva de care v-ați despărțit să revină în viața voastră. Însă, atenție că aici este chestiunea de autoritate. Cât de mult te respecti tu pe tine, atât de mult te vor respecta și ceilalți, respectiv această persoană. Din nou, vieți anterioare, deja vu, o situație care se repetă și lecții karmice și extenuare. O călătorie lungă. O călătorie lungă, începe altă călătorie sau în sfârșit ajungeți într-un port. În sfârșit aruncați ancora în apă din această perioadă în care a fost poate un pic agitată, un pic mai caldă sau a fluctuat foarte mult. Poate voi, la nivel emoțional, în această perioadă puteți începe să vă simțiți mai bine din această perioadă pentru următorul an și jumătate, pentru următorii 20 de ani, pentru că toate planetele lucrează în tandem și există o corelare între aceste arhetipuri. Puteți să eliminați această stare de epuizare, să începeți să trăiți, să vă bucurați de relațiile voastre, să nu mai fie o povară. Nimic din ceea ce se petrece în relațiile voastre de cuplu. Și toate aceste lucruri, uite că vin dintr-o energie a trecutului, fie de pe linia voastră transgenerațională, fie sunt ale voastre și în această viață v-ați propus să le reglați. Este o energie foarte puternică, dar este o energie care schimbă, curăță, elimină toxicitatea și vă ajută pe voi să fiți stăpâni pe propria voastră viață. Aici este conexiunea cu subconștientul vostru care se poate activa, reactiva în această lună pentru ca voi să vă înțelegeți și să vă vindecați foarte bine, foarte puternic. La nivel de plan material avem Asul de spade și 10 de bâte. Asul de spade este noutate, este cercetare sau trebuie să fac ceva pentru a avansa. Mai ales pentru că avem energia gemenilor în casa a 10-a, iar gemenii sunt un semn mutabil. Spre deosebire de voi, pentru că aveți același guvernator, Mercur, este un alt tip de abordare. Lucrurile devin mai clare sau îmi dau seama că dacă alerg după mai mulți iepuri, nu prind niciunul practic. Și din această lună lucrurile se pot rezolva în sensul că în sfârșit îmi dau seama ce vreau. În sfârșit mă eliberez de
așteptări sau se îndepărtează din viața mea, evident, prin propria mea dorință sau prin propria mea intenție, pentru că îl am pe Marte în casa 8-a, blocajele. Găsesc o cale absolut uluitoare și inovatoare să-mi schimb mediul, rutina, cariera și să câștig mai mulți bani. Regina de cupe, armonie, sprijin, cineva vă înțelege. Poate unii dintre voi vă întâlniți iubirea la locul de muncă sau intrați într-un parteneriat cu persoana cu care aveți o relație de lungă durată sau stabiliți niște lucruri acum. Este o instanță aici, o custodie care se poate regla în această lună sau în sfârșit nu ne mai certăm, facem pace, ne lămurim, ne convingem, încheiem o situație. Poate fi vorba și despre faptul că în sfârșit îmi iau o casă, casa mult dorită. Avem diavolul, casa 10-a, Capricornul, în acest context atașamente. Dacă ceva nu mi se leagă, are legătură cu viețile mele anterioare și pot înțelege acum cum pot avansa să fiu șef. Îmi doresc, îmi place să fiu liber, să mă pot mișca liber, dar pentru asta trebuie să-mi iau un titlu, să-mi iau o diplomă, să fac niște studii ca să schimb lucrurile care nu funcționează, să evoluez, să avansez, să progresez. Poate fi vorba despre faptul că vi se schimbă șeful, vă înțelegeți cu șeful, sunteți promovați, aveți mai multă libertate. Și aici avem regele de monede. Uite, progres, stabilitate la nivel financiar, o relație mai bună cu șeful, care se poate schimba, care se poate îmbunătăți sau voi deveniți acum antreprenori sau sunteți pe cont propriu, pe picioarele voastre la nivel de plan financiar. Poate fi cineva puternic, influent, care vă ajută să ieșiți dintr-o provocare. Noroc! Noroc și voie bună. Noroc la bani. Și știință, cercetare, studiu. Voi aveți nevoie de niște studii, de niște cursuri de specializare să vă upgradați skill-urile, să vă îmbunătățiți competențele din aproape în aproape, încet și sigur, pentru că asta vă va aduce vouă foarte multă abundență și succes. La nivel de plan emoțional, 3 de bute și 10 de spade, după atâta perioadă de stres, după trădare, după situații de viață critice, după situații în care am suferit. Acest 2 de bute mi-aduce mie aici un 3 de bute și spune că acum aștept să se schimbe lucrurile. Nu așteptați să se schimbe lucrurile, schimbați-le voi. Asta vă spune energia. În această lună ai puterea să schimbi niște lucruri care te-au deranjat sau care te-au făcut să suferi. La nivel de sănătate, poate fi vorba despre picioare, genunchi, articulații, coloană vertebrală, care poate v-au făcut să suferiți, ați avut ceva provocări pe acolo și puteți găsi niște remedii să avansați. Avem regina de cupe, poate fi vorba despre o relație care nu a funcționat și tot așteptați să vedeți ce iese din povestea asta. Ce să iasă din povestea asta? Karma. Și o puteți regla. Sentimentele cuiva pentru voi. Deși știți că vă iubiți, cumva lucrurile poate nu funcționează. Pluton, casa 6-a, vă va ajuta sau va crea situațiile potrivite pentru ca voi să luați hotărârea în sfârșit către ce vreți să vă îndreptați. Avem pajul de bâte, Marte în casa 8-a. Doresc să fiu singur sau să fac lucrurile în acest mod și cine este cu mine, bine, cine nu, ne dăm mâna amiabil și ne vedem de drum. Și 3 de cupe. Bucurie multă, stare de sănătate mai bună, vești bune, sentimentele cuiva pentru voi, intenția cuiva reală, o declarație de iubire care vă bucură, sănătate mai bună. Poate fi vorba despre un copil, despre o custodie, după cum am spus, poate fi vorba despre o relocare cu ai voștri copii sau copiii voștri se relochează de acasă sau vindecarea copilului interior, dar prin a începe să lucrați consistent la acest aspect al vieții noastre. Talismanele. Muzică și voie bună, declarații de iubire, un trubadur, romanță, declarații sub clar de lună, o serenadă, te iubesc.
și voi pe voi înși vă simțiți așa cum lucrurile parcă se dezgheață în viețile voastre, fie cineva vă declară iubirea sau un cuplu, lucrurile merg mai bine, trezirea, o vizită, cineva se trezește la viață, vă vizitează, uite, comunicare mai multă, noi contracte pe care le puteți semna, copacul vieții, sănătate mai bună, vești bune care vă fac să vă simțiți extraordinar de bine. Muzică, voi poate sunteți mulți dintre voi artiști sau schimbă tonul, schimbă frecvența. În această lună poți schimba frecvența prin propriile tale gânduri. Ficatul, furie multă. Dacă ați fost furioși, este vorba despre vieți anterioare. Furia este din vieți anterioare sau este a cuiva din neamul vostru. Fie că voi ați cunoscut persoana, fie că nu ați cunoscut persoana, este energie reziduală acolo care trebuie înțeleasă și eliminată. Și o puteți face. Fie este vorba despre o stare de sănătate care se vindecă, ia uite, din vieți anterioare, un dinozaur, aici ceva foarte vechi, din perioada Ice Age. Foarte interesant, uite, se vindecă ambulanța, se vindecă o karmă foarte veche, ca cea cenușăresei, vă reconectați voi cu subconștientul vostru, înțelegeți niște lucruri absolut fabuloase în această lună despre voi. Poate fi vorba despre faptul că vă aranjați, uite, nebunul, o nouă șansă, o nouă relație de iubire, cheia, luna aceea nouă din Taur vă ajută să aruncați ancora în apă. Exact cum am spus, o nouă călătorie, o relocare, un nou spațiu locativ, o nouă relație, un nou loc sau ideea de acasă, brațele cuiva, o călătorie, o relocare, o călătorie care poate fi fizică sau un început. Casa 8-a, Marte din casa 8-a vă ajută și să achitați niște datorii și să scăpați de niște datorii și să divorțați dacă vreți și să încheiați partajul și să terminați un proces și să vă luați o casă și să încheiați o succesiune și o moștenire poate fi care vă ajută. Reluarea casei a 8-a, inițiala R. Poate fi vorba aici despre ceva la nivel psihologic, poate fi vorba despre reluarea unei relații de iubire, poate fi vorba despre împăcare, despre pace, despre liniște în această lună. Eu vă mulțumesc tuturor și în acest an, că este an de vibrație 8. Vă mulțumesc tuturor, să aveți o lună minunată, să fiți bine, sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare. Pa, pa!